Cristina, bună seara! Bună! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, de parcă ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ok. Mhm. Bine, ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Acum, număr de la 1 la 3, iar tu te conectezi cu toată informația care este legată de Agni Yoga. 1, 2, 3. Ok. Care este adevărata sursă sau impulsul care a stat la baza creării Agni Yoga? Mm. Ok, la ce m-am conectat acum, suntem în spațiu, în sensul că l-am pe Shiva în fața mea, adevărata sursă. Cumva sursa ar fi, ar fi ei, de aici, numai că se face prin om, prin anumite tehnici. Adevărata sursă ar fi omul, din cauza că acolo e legătura cu tehnica, cu învățătura, cu praful, cu respirația, cu eterul. Din el, din om, văd cumva legături cu mai multe entități mai sus și fiecare se leagă diferit în funcție de atașamente, în Mhm. funcție de contracte. Sursa să mă duc, dacă nu mai în timp sau pe alte dimensiuni, mm, e o entitate mamă. Se aseamănă cu o pasăre. Cu pasăre? Da, se aseamănă cu o pasăre. E echivalentul lui Tiamat ca forță feminină, dar entitatea asta, mare, cosmică, nu are corp, e eterică, are corp în sensul că o văd eu ca o femeie, ca un cap de femeie din cauza energiei ei. Are chipul de femeie cu niște pene foarte lungi pe spate, pe capul oval, dar e acoperit de pene. Și ea prin suflă în cosmos, ca și cum ar sufla într-un pai. De aici dă drumul la informație, la celelalte entități ale ei. Mhm. O să mai Vreau să mai precizăm un pic. Cine sunt acele ființe, învățători sau ierarhi,
ai luminii care au transmis această învățătură prin Elena Rorich. Um, ok, eu alături de ea vine informația că sunt păzitori al luminei oculte, al informației oculte. Și lângă ea văd niște mm, îngeri cu ochi mulți, serafim, heruvim. Mhm. Ăștia îi văd lângă ea, călăuzind-o. Pe ceilalți de mai sus, pe zeitățile indiene, le văd mai detașate. Mm, Nu ar veni direct, adică e dată de informația de ei, dar lângă ea, văd entitățile astea alte. Și cumva simt că ele ar fi aici pe planeta asta ca un acord colectiv cu Anunnaki, ca sistem de direcție, ca și cum e o anumită inteligență, um, entitatea asta, adică entitățile fac parte dintr-o anumită inteligență, care adună energia oamenilor a cosmică, cumva rețin energia, lumina, o pun ca și cum ar fi a lor, ca și cum ei sunt făcuți din lumină, dar ei sunt niște programe, lumina nu este a lor, dar e sistemul de bază prin care omul primește sau nu primește o învățătură, îl direcționează pe un anumit sistem. Um, O Cumva, filtrează această lumină, da, a- e, o, e ca și, o codifică. da, cumva ei ar fi responsabili, sistemul arhonic, cu devas și cu îngeri, demoni sau Mhm. entități bune sau rele, ar fi sistemul codat a dualității de aici. Cumva toate entitățile astea Anunnaki care au venit și au implementat sisteme s-au folosit de un sistem de bine-rău, de implementare a Mhm. dualității, a polarității, ca tu să reacționezi, ca tu să dai energia asta și o dai în acești îngeri sau demoni, bun-rău. Energia este codată, luată, transpusă, categorisită, Mhm. ca și cum ar Mhm. fi bună sau rea, împărțită între entități, mâncată, luată, refolosită în sistem, în hrană, devine ambrozie, lumina noastră, Mhm. Mhm. mâncare pentru sine. Sau creează Matrix-ul, iadurile, sau ce concepte avem noi în funcție de credințe a răului. Diferențiază, te rog, lumina ocultă și lumina adevărată. Ce diferență este? Ocultă ar fi cea care este nu dată, folosită de entități. Gen, cea adevărată ar fi că tu ești lumină, parte din Mhm. sursă, Mhm. energie. Ei sunt doar niște programe, carcase goale, care pot să absoarbă lumina ta, îi pune eticheta că este ocult din cauza că este Mhm. făcut în sistem să fie folosită. Cumva ocultul ăsta ar fi pentru mintea umană să Mhm. înțeleagă niște aspecte unei lumi inventate de ei. Este o hrană care este mestecată de ei
și Da, dată o parte. nouă pentru a o înghiți, nu? Da, ei îmi dau tot lumina noastră și o redirecționează. Spune că, uite, ăsta e Mhm. medicament. Dar, de fapt, e tot lumina noastră, da, da, Dar are reciclată. careva informație Da, de la ei. eronată, nu? Da, pe sistem, Așa. da. Mhm. În ce calitate și stare de conștiință se afla Elena Rorich atunci când primea aceste cunoștințe? A fost un canal pur, o cocreație sau alt mod? Ok, sunt multe imagini aici. Un Mhm. filmuleț care mi se dezvoltat uh, într-un cadru din Orient, e ca și cum ea ar fi pusă adormită, o văd îmbrăcată în hainele specifice uh, culturii, uh, din cauza că sunt programele cu care ea e Mhm. îmbrăcată, este adormită, dar adormită într-un mod suav, scoasă și programată, puse înăuntru informațiile și date să fie canalizate. Ca stare descrisă de oameni ar fi starea în care este Buddha sau Shiva sau și Isus, în care are picioarele puse unul sub altele, gen în infinit, și Mhm. ține mâna ridicată cu două Mhm. degete, ce Mhm. arătătorul și mijloc, asta, și cu o mână canalizează în jurul buricului sau mai jos, Mhm. cumva, la Mhm. primele chakre. Uh, aia ar fi starea. Este o stare a corpului fizic sau o stare a astralului, mentalului, a părții subliminale A mentalului. a mentalului? E cumva, mentalul ăsta, în momentul ăla, ar fi deschis, nu că n-ar mai exista, ar fi totul, energia ar curge, canal deschis de sus până în jos, în același flux, fără niciun impediment. Că partea subliminală ar fi, de fapt, în altă parte. Uh, Această stare este cauzată de o programă care a fost înregistrată la ea. Da, parcă starea asta ar putea toată lumea să aibă. Ei, trebuie să apeși undeva în spatele, în creierul din spate și în vertebra a treia, undeva jos, pe coloană. Trebuie să Mhm. apeși niște puncte ca să intri corpul într-o asemenea stare. Toți suntem capabili. Dar se Vertebra a poate treia. Chakra a doua, uh, da, da, ar fi undeva acolo. o Are de conexiune dintre chakra a șasea și a doua. Da, într-un mod simplu, da, dar mai presupune, bineînțeles, asta ar fi un prag, mai presupune un drum pe care alții îl consideră de inițiere, în care tu să te calibrezi energetic, toți nervii tăi să fie pe o anumită frecvență, capabil să facă niște explozii, să fie aliniat energetic, energia pe lângă coloană să curgă într-un anumit fel pe canalele la două. Presupune termeni și condiții, adică inițiere. Inițiere, drum inițiate pe care poți să-l faci tu sau îndrumat. A fost inițiată Elena Rorich, inițial pentru această stare. Da, informația ar fi că da.
Asta a fost o transformare a energiei sexuale pentru a primi informația, pentru a o vizualiza. În proporție de vreo 77%, da. Mhm. Însă starea de scrisoare artificială, bine. Care a fost intenția principală a învățătorilor oferind aceste cunoștințe tocmai în secolul 20? Cum să descriu asta? Intenția, văd așa niște mâini uriașe, toate Mhm. îmbrăcate cu sorțoane, cu brățări, care fac, de fapt, o roată, le văd de la cot spre degete, toate au aceeași mișcare de sus în jos, se creează un efect de roată. Um, Cumva este o mișcare cuantică, toate entitățile participă la lucrul ăsta, e o codare. Și fiecare ar avea câte un element diferit scris am mudre, așa, fiecare, Mhm. nu mudre, dar astea cu mâinile sunt mudre? Da, Așa, ok, fiecare are câte o mudră diferită pe care o ține, specific. da, în momentul în care o dă în jos. Un spectru specific fiecare. Da, așa cum se oprește la imagine, la o entitate cu colți, ar fi un bărbos bordos cu colți și un coif în cap. Ok, din câte îmi dau seama, uh, Orescos, Orescos, o scos din adâncurile pământului ca intenția lor, au canalizat un fel de șarpe. E o șarpe jumătate om, jumătate șarpe, partea de jos șarpe. E interesant cum se vede la ei, cum se văd la ei imagine. Și Nagu. da, ai spus cuvântul așa și sună corect, nu vine nicio informație contra. Mhm. Bine. Există un termen unitar sau un nume pentru acel sistem din care face parte Agni Yoga? Da, ar veni informația că din respirația Brahman. Respirația cui? Brahman, Brahma. da. Asta ca pătură generală, ceea ce este cunoscută în lume pe planeta Pământ. Nu ca ce este cunoscută în afară. Să mă uit la alte Da, entități, planete, dacă au Agni Yoga. da. Mm. Ok, îl văd pe Shiva acasă la el, uh, foarte detașat, lângă o cascadă, practicând meditația, practicând modurile pe care ne le dă nouă ca oameni. Da, ar fi valabil și pe alte planete, dar e conectare la sistemul lor, la creația lor, la creatorul lor. Al altor planete, creatorul altor planete,
Da, acum m-am conectat cu partea de Orion. Îl văd pe și aici cu păuni pe lângă, sub cascadă. În sensul că, cum este, cum dracu reptilienii au un creator, arhonii au un creator, așa și ei au un creator. Toți ăștia, toți creatorii lor, fac parte dintr-o formație. Uneori sunt descriși ca frați, ca stele care se rotesc, ca forțe. Și aceștia toți au fost creați de unul. E ca și cum s-a jucat cu experimentarea și a făcut mai multe nuanțe. O schimbat ADN-ul. Ar trebui să fie egali liranii cu... Și ei sunt de la început. De la începutul dimensiunii lumii din aceste dimensiuni, cumva partea asta de univers. Și fiecare are sistemul prin care se conectează la creator. Fiecare presupune o respirație, o canalizare în corp, din cauza că corpul are anumite coduri care se regăsesc mai sus. Sunt porți în porți în porți, univers în univers în univers. Mhm, mhm. Cine este acest creator al lor? Asta încercam mai înainte să mă conectez la el. Cel descris în textele lor. E energie masculin. Mai masculină mai întâi și apoi vine un dans, un joc între feminin și masculin, dansul creației, laptele și Mhm. formarea lumilor. Cristina la 3, Da. ca toate măștile, toate iluziile, toate Mhm. filtrele, 1, 2, 3, s-a schimbat ceva. Da, s-a schimbat ceva. Ok, Precizează, te acum rog. Mhm. da. O să schimba frecvențele. Este o navă, acum, din câte văd, e rotundă, un auriu, o rotund danosferă, plat ca o turtă. Sunt mai multe entități care conduc din dimensiunea a șasea informația într-un fel, curg în fel de stație, curge într-un fel. Ar fi o alianță aici. E ca și cum nava asta arată ca o pizza, că sunt mai multe felii și fiecare felie aparține entităților. Aici toți ei au un consiliu și o înțelegere Dintre cine de și ADN. cine? E Consiliul Galactic din toate speciile. Mhm, Sunt miliarde și miliarde de specii. mhm. Numai că fiecare se trag din câțiva. Care este structura ierarhică a celor care stau în spatele transmiterii învățăturii? De pe navă sau de pe imanente de la zeie de acolo, din Uh, India. Structura, legătura dintre o structură și altă structură, structura ierarhică. Un fiu creator, um, gen de ADN. Mhm.
Supus, loial, numai prin parteneriate. Loialitatea apare prin favor, prin faptul că o salvat de la alte pericole, alianții cu alți zei, parteneriate Anunnaki. În sens că sunt niște, unii m-am conectat acum, cei de aici, ca Anunnaki, au fost un grup formați indivizi mai mulți din mai multe specii. Cei li s-au alăturat pe parcurs au fost din alianțe din cauza că au avut nevoie. Refugiați a Imperiului, eu la sub umbrelă, sau mai este o ierarhie în sensul că ei au creat toți ăștia pe care îi numesc demoni și creaturi. Și atunci sunt creatori. Mhm. Și pentru oameni ar fi pentru specia făcută de ei, modificată, tot creatori. Mai multe cumpărat și modificat. Și ar fi cei de aici, de pe planetă, de pe și dimensiuni mai joase, ar da socoteală lor, fiindcă sunt creatori. Acest parteneriat are și altă denumire mai cunoscută. Pentru umani sclavie sau pentru care te referi. O denumire care este mai cunoscută pentru omenire, ca ceva măreț care vine spre... Că e divinitatea și că trebuie să asculte? Da, Nu e nicio divinitate. Sunt pur și simplu niște ființe în care o terraformat, o modificat mhm, ADN-ul ca să se folosească de tot ce a modificat. După care au impus o anumită uitare, au făcut parteneriat cu alte ființe, cum ar fi cu arhonii ăștia, mhm, mhm. ca să facă sistemul și să îi drogheze pe părțile subliminale ca să le stoarcă de energie și sclavie, nu divinitate. Există printre ei o figură cunoscută sub numele de Maitreya. Da, și ceva cu pri, ceva, mai treia, ceva cu Maitreya. fără, da, și toți sunt incluși. Care a fost criteriul de selecție a Elenei și Nicolae Rorich ca conductori, ca canale de transmitere a informației? Care a fost? Da, criteriu de Mm. selecție Ei din care au fost ei aleși sau ei au ales discipole să aibă din ce cauză? învățăcei? Care a fost criteriul de selecție al Elenei și Nicolae Rorich pentru transmiterea Ok. informației, învățătorii? Da. S-au oferit ei. S-au oferit ei. Da. Au venit pe pământ și au avut contract, acord cu ei. S-au oferit. Au fost chiar entuziasmați. Au fost duși în eroare sau, Oarecum, da. sau fost conștienți. Erau conștienți că o să canalizeze niște forțe destul de mari pentru Mhm. zona asta sau Mari și altfel. pozitive, nu? Mm. Pozitive, pozitiv și negativ îl percepem noi mai mult. E un Mhm. sistem în noi mai mult pe care trebuie să-l Mhm. depășim.
bine și rău dacă vrem să evoluăm ca specie, ființe. E un sistem pus pe suflet, bine și rău. Cumva erau entuziasmați că canalizează forțele astea în sensul că pe densitatea asta. Aici pentru ei era ca și cum e o fundătură și pur și simplu că aducă energie foarte mult în fundătura asta. Mm, Au fost parțial informați de ceea ce înseamnă de faptul că ar trezi din fundătura asta ca și cum arunci ceva pe fundul apei și trezești, nu știi ce trezești, fiindcă totul este în măl, toate creaturile sunt ascunse. Și ce-au trezit ei au fost lichioanele pământului, pe care le-au introdus în diverse vase. Prin metodele astea au făcut vase din oameni, a unor demoni, numiți de oameni, dar se energii. Îți veniți pe frecvenție și îți veniți pe rezonanță, îți veniți pe calibrare, pe contracte, pe discernământ, pe mai multe nivele. Nu pot să nu întreb despre Elena Blavatsky. A Mm, fost și ea selectată sau s-a oferit și ea um, cu un secol mai devreme? Era, la un moment dat, Elena s-a fragmentat și era posedată. Mhm. A fost mai multe creaturi din astea pe lângă. Mai mulți dracu reptiliani și șerpi din Ciolatea, din excursiile ei de acolo, din zona Indiei, Tibet, așa, de Asia. Au luat mai multe forme umbre pe care le-au adăugat în caiet. Multe n-au, au contracuiat, dar nu au rămas în câmpul ei. Erau sumonați la dorința ei, pe intenție, trimiși să facă diverse lucruri, să adune resurse materiale, trimiși în oameni, ca să fie marionete, să influențeze mentalul, numai că la un moment dat na, jocul a fost altul. Și chiar dacă era în posesie și era entitatea, nu-și mai putea face treaba din cauza că a fost o trădare între alte entități. Parcă, Cristina da. confirmă amprenta energetică a învățătorului Moria. Este? Ce amprentă văd, e una albastră cu maro, văd mai mult ca textură, ca și cum ar fi culoare pe paletă. Și știi că nu pui culoare sau orice material peste culoare, peste o vopsea se face o urmă, cum să explic, e textură. E foarte densă urma asta de care spui tu. Mhm. Este resimțită pe tot fluxul învățăturii, da? Această amprentă. Majoritatea, da, majoritatea. Sunt și locuri în care nu. Mhm. Bine. Și are o formă ca un drum cu curbe, ca niște serpentine, un contur. Un drum al cui?
o graniță, că acum am ieșit deasupra și parcă ar fi o formație naturală în relief, o graniță energetică a unor forțe, civilizații extraterestri. Bine, ce înseamnă conceptul cheie? Lumea de foc sau lumea focului, la nivel de experiență directă? Ok, ceea ce este și, de fapt, um, depinde acum, primul nivel ar fi cel al iadului. Um, Al iadului și îl văd focul din iad, bineînțeles cheia, dar e vorba de iadul și ca forțe din tine, fiindcă iadul nu poate să existe sau orice concept nu poate să existe decât dacă tu ai frecvența respectivă în corp. El la nivel de corp este la nivel de bază chakra rădăcină și este într-un recipient de V pe mai multe etape până în solar plexus, până se transformă în galben. Și acolo este o cheie. Ai, poți să fie numite trepte de iluminare, cheie de iluminare a necazurilor, a iluziilor, a sentimentelor, a frecvențele pe care le-ai în tine, le gestionezi altfel. Asta ar presupune. Dar acum este un sistem guvernat de entități. Faci lucrul ăsta, numai că te creezi ca o navă a lor. Tot ce se creează, tot ce deschizi ca cheie și tot ce așezi în tine se face ca o navă. Adeseori ești o navă cu un recipient a unei entități, a unei șarpe, a unei Un diverse, o vas, miz, nu? da. O navă ca un vas, cel care poartă. Uh-huh. Nu poți să nu te întrebi despre acel recipient în formă de V și care este legătura lui cu mudra care ai arătat-o, V. Păi aceeași a sistemului de aici. VO, care ar fi Venus, care ar fi V de la pentagrama, de la care ține cele cinci elemente de apă, aer, foc, Mhm, pământ, spirit, mhm, uh, care de fapt înseamnă, VO înseamnă pământul, aici că spiritul îndreptați în jos, adică mhm, pământul, mhm, noi sus, spiritul, că e mhm. pentagrama invers. Și atunci sunt programele făcute în lumea asta cu care este încărcat un suflet, un avatar sau și partea subliminală în funcție de contract și de adormire. E un sistem făcut, reprezentant a binului și a răului, s-a ales dualitatea a lui Lucifer, practic, care guvernează sistemul diaduri. E același. Um, aceeași Sunt aceleași entități, fiindcă sunt aceleași forțe, numai că sunt îmbrăcate cu energii culturale diferite. În ce constă diferența cardinală dintre Agni Yoga și yoga tradițională și religii? Ok, asta Agni Yoga ar fi pentru cei tineri, pentru generația de acum, în sensul că încearcă și ei, iau o roată mai mare. Nu văd ca și cum ar fi în partea asta la altă, la arabi, când se strat peste
suferință peste suferință, foarte mare război după război și sânge după sânge. Aici ar fi cumva că straturi mai mari, mai dense, și fiecare strat ca roată are același program. Acum reciclat, program reciclat. Mhm. Ar fi ceea ce este acum nevoie, într-un fel mental, să fie primit. Și mai mult pe aerul de acum, în sens că învățăturile de acum nu puteau fi date acum câteva mii de ani din cauza că nu erau energiile corespunzătoare. Și civilizația era subdezvoltată. Mhm. Ar fi mai mult pe energia pe care o inspiri. Cel puțin așa o simt eu acum. Mhm. Cum funcționează exact legea ierarhiei în lumina acestei învățături? Cât să te supui. Într-un fel absolut. Cum funcționează. Într-un fel, pare părea crud pentru cei care se uită de jos. Pentru ceilalți, nu pare crud, pare cumva impunere lege strictă din cauza că e vorba de energie și că nu ar trebui să fie amestecate pe un anumit plan. De asta e mai autoritar. E cu discernere din punctul lor de vedere că separă acolo trebuie să ducă energia aia, acolo trebuie să ducă energia aia cu direcție. Mai masculin toată treaba. Este de asta e sistem, da, sistem ierarhic masculin. Însăși cuvântul ierarhie presupune o supunere. Da, da. Dezvăluie esența legii karmei, așa cum este prezentată în Etica vieții. Este o lege a răsplătirii sau o lege a învățăturii prin cauză și efect? Niciun, adică niciuna și în același timp amândouă. E un sistem mecanism, într-adevăr folosit și în dimensiunea asta și în mai jos și mai sus puțin, dar nu peste tot, cât e sistemul lor încât să dea un flux de energie mai departe. Că, în sens că este o karmă aici valabilă pentru oameni care se ne nasc, care sunt în sistemul lor și pentru părțile subliminale care aleg să experimenteze tot în sistemul lor, dar numai că intergalactic, galactic, așa. Și acolo sunt ținuți în diferite poziții și tot se folosește din câte văd sistemul karmatic ca supunere, ca și cum ar fi o ierarhie și tu ajungi acolo uitându-te în urmă că ai plecat de pământ. Aici ar fi sistemul karmatic promovat că ar fi învățătură că meriți, că în funcție de ce ai făcut, în funcție de ce ai primit, ce ai Cauză-efect. rezonat. Da, e un sistem bazat pe o lege mai mare, dar în același timp exploatat ca să fie prin dualitate exacerbată, ca să fie luată energia. Și să stai în sistem, să accepti plata și ciuda și energiile rele negative. Să Rele, accepti. da, programele de fapt. Ce este inima în termenii Agni Yoga ca organ al cunoașterii superioare?
Nu, o văd ca o pompă și de informație și de flacără și de prin care poți primi flacăra al Creatorului, în care poți pune programe și ca o stensilă, e văzută, dar ca ceva foarte important și potent. E ca și cum aici ar sta cheia divinității tale date de creatorii de aici. Într-un fel, piatra filozofală. Care este rolul și destinația energiei psihice în evoluția omului și a planetei? Din punctul ăsta de vedere al lui yoga. Ok, ar fi ca și cum toți sunt parte dintr-un creator mai mare. Asta ar fi povestea pe care o spun ei. Văd așa că toți oamenii micuți sunt în brațele unei entități mai mare, pe haina unei entități mai mare, călăuzite. Asta ar fi povestea, dar de fapt acea haină în care sunt ei n-ar fi decât un platou, o farfurie foarte mare, în care stau părțile subliminale ca niște fructe, ca o mâncare. Și un vas al uitării. Care este rezultatul ideal al urmării căii Agni Yoga? Ideal ar fi să fii transformat în aviar, în pasăre. Văd un flamingo acum. Într-o pasăre, undeva într-o curte? A, nu, din cauza că curte e aici, că ești, chiar dacă ai avatar și e curte aici. Nu, ce doresc ei că tu cu parte subliminală, că tu ești forță, parte din sursă, nu? Mhm. Să iei în mod voluntar ADN-ul aviar, ca ei să aibă lumină pură în sistem. Mhm. Adusă prin tine. Da, să susții sistemul. Cât găsiți mai multe părți subliminale care vor să colaboreze în felul ăsta, să ia ADN-ul lor, cu atâta sistemul lor devine mai potent și mai viu. Către asta îl conduce cu adevărat pe om. Da, ăsta ar fi scopul imperiului, da. Și care sunt principalele obstacole pe care le întâlnește omul pe această cale? Trebuie Interne să sau fie, externe? trebuie să fie jupuit aici planetă ca să-i pun alte pene. Um, da, e ca și cum aici trebuie să sufere și dintr-o dată se duce foarte departe, foarte sus. Așa, efectiv asta văd aici, energia asta și undeva imperiul, ceea ce promite promisiunea că e foarte sus prezentat, din cauza că se uită de jos. E asemănătoare treaba cu regele maimuță care sară și la un moment dat zice că sare și că sigur l-a întrecut pe Buddha, dar de fapt nu sărise decât până la degetul mic al lui Buddha. În sensul ăsta este prezentat ca să fie copleșit. Creează o iluzie de separare de putere, de orice.
Care este practica reală de pregătire pentru perceperea energiilor de foc? Ok, de foc ca putere creatoare, forțe de distrugere, creație și distrugere, creație și distrugere. Asta văd și mi se suprapune cu altă imagine, um, cu cale, cu Shiva, cu aspectele distrugătoare și sunt conectate cu ce am zis mai înainte, cu focul ca program aici a energiilor grosiere. Păi presupune în transformare ai toate stările, un apa și apoi gaz, ai gaz lichid, ai toate astea supuse cu elementele, combinate cu elementele. Adică tu pe tine te modelezi prin foc. Și tu nu ești numai apă, ești și pământ, ești și aer. Revenim la pentagram. Mhm. În ce constă adevăratul sens al colaborării cu ierarhia luminii? Este o slujire sau o co-creație? Sta ei să colaboreze cu ierarhia luminii sau noi să colaborăm? Mm, Parsele subliminale în corpuri? Da. Mhm. Păi nu e tocmai călăuzire din ce văd. E, știi cum e folosită? Nu e folosită pe înălțime, pe cunoașterea dimensiuni mai sus. E sistemul ăsta cu arhoni, cu ei, cum te călăuzesc prin tot felul de entități, e ca și cum s-ar pune aici o sferă de lumină, dar tu ai fi într-un întuneric total, din cauza că nu te ajută să ieși din mocirlă, din întuneric, ci pur și Mhm. simplu vezi un jumate de metru în fața ta și atunci când au ei chef, mai pâlpâi bechiul și se mai stinge, rămâi fără lumină, fiindcă așa ți-a fost contractul. Și zic că totul ești divină. Rolul de-a nostru de a colabora cu e spălare. Avem doar impresia că avem nevoie de ei, dar așa ai făcut sistemul. Ai Pentru făcut... purificare, da? Nu, nu pentru purificare, că nu e sistemul de lumină. Eu nu mă refer la sistemul Mhm. nostru dinăuntru de lumină. Mă refer la ăsta care ei se dau drept lumină Mhm. și ghizi. Că noi, cu sistemul nostru, adică noi suntem lumină, noi Da, da. niciun rol, da. Doar îi punem pe ei ca înlocuitori ai noștri. Puterea o punem la ei, iluzia și totul se naște. Cum se deosebește vocea învățătorului de vocea propriului ego sau de alte influențe astrale? Ok. Ai văzut pe unii capabili, pe unii învățători, capabili să-ți dea anumite răspunsuri, îndrumări, Mhm. dar dacă eu le mai tare și ei așa pe alt plan, mai sus, se pierde imediat și au ei un ego mult mai mare. Ca și cum ego-ul lor este impregnat în partea, nu în partea subliminală, în avatar, da, prin învățăturile date. Uh, și atunci el ar exploda învățătorul ăsta de ego de toate programele respective. Ar accesa instant partea din întuneric. Și arăta masca, și arăta că e faptul că e Mhm. entitate. Mhm. Mhm. S-ar demasca. Mhm. Mai sunt așa zise
învățători că să te uiți la picioare, să te uiți să-i scuipi, vezi dacă uh, sunt ei de fapt sau nu, dacă sunt acei mari călăuzitori, dar până și acei mari călăuzitori, tot entități sunt, rezistă doar la iluziile, au alte holograme. Ce rol joacă frumusețea în transfigurarea spirituală, conform învățăturii? Ok. Conform învățăturii astea. Frumusețea aici ca grație, ca dans, ca armonie, ca matematică, ca sunet, Perfecțiune? da, echilibru. Reproduci, practic, frumusețea pe care o dau ei ca învățătură, e o reproducere a dansului cosmic prin care a fost făcută lumea și pe care ei încă îl fac. O parte din entitățile astea au parte subliminală și acelea sunt generatoare de frumusețe. Frumusețea înseamnă și înțelegere și nu e valabil numai ei, e valabil la toate sistemele de pământ. Ce înseamnă în practică să te cunoști pe tine însuți ca stăpân? Adică tu cel fără ego. Într-un fel, partea subliminală e ca ființă, ca esență, să apropii de adevăr. Dar care este locul femeii în schema evolutivă a Agni Yoga? Ok, sâmbure și creație. Din cel care cuprinde esența. Nu, e destul de egal, nu îl văd cu o suprimă Mhm. sau cu își bate joc. Nu, e ok, e destul de ok. Ce pact profund sau sarcină îi unea pe Elena și Nicolae Roerich înainte de întrupare? Deci, îi văd legați și ca părți subliminale și dinaintea venirii aici. Aici, nu, nu că n-au, ceva le lipsește din câmpuri, ca și cum ar fi niște fanatici că n-au venit pe planeta asta și-au propus să schimbe misiunea, și-au luat misiunea de a schimba lumea, de a modifica lumea. Îi văd că nu prea clipesc Nu și prea zâmbesc clipesc, nu prea sunt la valoarea la valoare. care și-au asumat-o ca sarcină. Nu, într-un fel mai macabru, nu clipesc, zâmbesc și nu clipesc, simt ca niște psihopați. Ceva îl lipsește din câmpuri, dar nu-mi dau seama din ce Fanatismul câmp. Da, asta, starea aia ar care fi ca, da, îi fanatism. blochează
aprecierea. Ok, înainte îi unea o misiune pe care și-a asumat-o ei de a schimba lumea, de a canaliza aici forțele. Și-o luat într-un mod conștient, dar, bineînțeles, nu le-a fost prezentată toată povestea. Au fost mai întâi trecuți într-un șir de încarnări ca să-i ungă în energie și după care i-au pus să Să fie, canalizeze, să aibă viața să asta. fie pregătiți pentru această misie, da? Da. Dar totuși, ce experiență interioară tainică a Elenei Rerich în momentele de inspirație și notarea învățăturii? Tainică. Da, În care a sensul fost, că partea ei subliminală era scoasă din corp. era scosul din corp. Da, era scoasă din corp și după care entitățile au băgat energie. Văd o energie albă, dar mată, nu strălucitoare. În ce a constat misiunea principală a lui Nicolae Rerich ca pictor și om public în contextul învățăturii. Adică analizator, o informație a conștiinței colective. Ok, văd anumite frecvențe care ar presupune niște inimi, iubire, aripi, dar mâinile lui le văd negre. Mm, Ca și cum mâinile lui ar reprezenta o anumită suferință, o anumită energie canalizată. A fost opera lui ca scop de popularizare a acestei învățături? Da, energetic făcea destul de multe pentru a face lucrul ăsta, da. Care a fost cea mai dificilă alegere spirituală cu care s-a confruntat Elena Rerich în procesul de transmitere a învățăturii? Erau alte entități care stăteau la pândă, fiindcă când ea era așa ieșită, și stăteau la pândă ca să ia corpul. De câteva ori și reușit. Și apare aici, mi apare ca și cum ar fi dansat, ieșit în stradă, țin ca o lunatică. Ca și ca celălalt ce a mai fost greu pentru ea, ca și cum ar să mențină forțele înăuntru ei, condensate odată primite în corp, ca să fie pe urmă scoase într-un șir. Fiindcă ea, când intra înapoi în corp, tot avea energia acolo, și trebuia, nu stăpânită, într-un fel stăpânită, gestionată. Ce calitate a conștiinței Elenei a fost cheie pentru îndeplinirea cu succes a misiunii? Fanatismul? Da, asta a ajutat mult. Dorința ei. Ok, ca și cum se uita înăuntru ei și separa.
în apă, în butoi, dădea așa o amesteca cu o botă, între ghilimele botă, era asta ca o abilitate de a se uita înăuntru ei, să vadă ce conține. Dacă e bun vinul, dacă e fermentat. Dar ce dintre ceea ce au trăit și au cunoscut a rămas în afara jurnalelor și scrisorilor cunoscute? Activa călătorii al ei în afara spațiului. Au rămas pactul și acordul călăuzirea directă. Dar cu ce alte învățături ezoterice sau școli are Agni Yoga o legătură profundă? Cu are legătură cu Vaticanul, cu Tibetul, cu Africa. Cu Africa? Mhm, da. Văd acum niște femei negrese ca reprezentante. Iapa e o cultură. Ok, cu astea mai sunt în legătură acum. M-am uitat și mai departe, dar nu văd legături aici pe pământ cu celelalte Mhm. sisteme. În sensul că gen au toate în comun dualitatea, dar ele între ele sunt certați, puțin mai colaborează. Adică nu-i fană Iahve zona asta. Mhm, mhm. Sau dracu reptilieni nu sunt prieteni cu ei. New Age-ul? Mm, Indirecte, da. Din cauza că e o alianță a mentalului, a erei mentale, dar tot separate. Și gen, unele sunt acorduri, unele au și ei nevoie în sistemul lor de o anumită energie care să fie adusă la suprafață. Colaborează, da, cu ceilalți doar la nivel de matrix. Care este legătura învățăturii cu Shambhala și Agartha? Pe Agartha nu mai accesat-o de mult. Uh, nu văd un flux constant, văd niște accesări acum mai mult timp. Pe Shambhala e aici mai direct, au fost casă a lor, sunt accesări directe, dar până într-un anumit punct numit de alții trei. Așa? Nu se duce pe dimensiuni foarte înalte. Shambhala e cam goală. Nu sunt părți subliminale. Sunt entități în primele staturi. E mai Mhm. multă ocupație. Care sunt altele? Ok, ca și te duci acolo să iei chei, cunoaștere, să-ți vezi rudele, Să-ți să vezi rudele, primești, da? da, primești ghidare, în funcție de persoană. Dar în mare pe și Valvă, de exemplu, aici în Șambala.
În ce a constat caracterul de urgență a transmite acestor cunoștințe în prima jumătate a secolului 20? Ca și cum ar fi încercat să ridici moralul prin o informație livrată pe asta, e o energie mai curată, adică nu e cu greutatea epocilor trecute, e Mhm. același program, dar cu altă energie neamprentată cumva. Mai prielnic de... Da, pentru mentalul de acum. Care este rolul Rusiei în evoluția planetară, conform mesajului învățătorilor? De evoluție, fie că este prin foc sau nu, prin a distruge sau a crea, de evoluție. Dar ce înseamnă noua epocă sau era focului din punct de vedere a schimbării energetice planetei și a omenirii? De transformarea metalelor și a mineralelor, adică a programelor pe care le avem noi în fizic. Dezvoltare tehnologică? Da, în fizic înseamnă colaps financiar sau războaie, dar ridicarea unei alte civilizații. Ei nu văd mental mai mult aer, o văd nu văd în New Age, e ca un mental, e o energie albastră care e în Matrix. Aici, pe sistemul ăsta, și ei contribuie la dezvoltarea Matrixului cu anumite energii pe care o dau ca atribut și ca să folosesc de sistem, dar e mult mai mare roata și văd ca aerul energia asta mentală. Um, Foc, ca metale și ca minerale, din cauza că sunt programele dinăuntru care ești tu făcut tu ești făcut din praf de stele și acel praf de stele este supus focului. Fiindcă tu experimentezi realitatea ta în funcție de credințele tale și poți să trăiești în anul, să te simți ca în anul 3000, dar să fii în anul 2025. Sper să aibă sens. Ce cunoștințe din Agni Yoga sunt cheia trecerii în această nouă stare? Ceva cu da pravna. Cultivarea minții, cultivarea liniștii, asta ar promova, dar mă uit să văd ce presupune înăuntru tău ca că totuși aduci niște entități. Nu, ok, ok, de acum ei au început să aibă o programă de dezvoltare a ADN-ului și cumva în unii, care sunt pe anumite cicluri de reîncarnare, în ei ar susține entități înăuntru, care urmează să mai încarneze aici multe vieți, pe care plănuiesc să exploateze, care trebuiau a venit pe planetă sau altele. Unii ar fi gata uh, să evolueze în sistemul lor și nu mai bag la posedare, și la canalizare și atunci pe ei ar fi valabilă menținerea constantă a unor vibrații de pace, liniște interioară, anularea ego-ului, ca să se înalce
între ghilimele. O să fie o parte din ei luați în sistemul lor. Cine sau ce este principalul opozant al evoluției despre care avertizează învățătura? A mereu tu. Tu ești forța și bunășirea. Dar cumva, dacă tu nu ai fi ok, dacă tu ești ok, nu, atunci nu poți să-ți facă nimeni rău. Asta văd că o dă ei. La învățătură, nu. Care sunt principalele distorsiuni pe care le-a suferit învățătura după transmiterea sa? Ok, au venit aici America și-au schimbat energia. Nu știu cum să formulez încă să fie un limbaj plăcut, adecvat. Dar, ca și cum au considerat lucrul ăsta drept ceva ce iese pe partea aia altă și au vrut să-l folosească, să-l facă profitabil. Fiindcă și ei au nevoie în sistemul global de o direcție. La ei ar fi capitalismul, ar fi ierarhia, ar fi corporatismul. Au văzut că ar fi cam același lucru, dar efectiv l-au considerat ca ceva inutil, din care să profite. Au fost folosiți, cu nuanțe din aici. În ce direcție este îndreptată săgeata evolutivă a următorului pas pentru urmașul care a stăpânit bazele Agni Yoga? E prima parte a întrebării. În ce direcție este îndreptată săgeata evolutivă a următorului pas pentru urmașul care a stăpânit bazele Agni Yoga? Păi ar fi în funcție de contract și de program. Că e o roată în care poți să întoarcă, să sară 3 pași, să întoarcă la primul, să meargă iarăși la 4-lea, să întoarcă la 2-lea, în funcție de așa zisele lecții și karme. Toți cei care au aderează la această învățătură sunt prin contract. Informația zice că da, 95-98%. Da. Sunt și eu în lista aceea care am studiat anii 90-2000 această. Da, informația vine că da. Ai avut o înțelegere. Cu cine? Krishna și mai văd pe Shiva, dar prima a venit Krishna. Care a fost impact asupra mea. Ok, tu văd că partea ai anulat pe acolo, Mhm. adică ai schimbat, nu ți-ai jucat pe linie, Au mai rămas careva amprente. mă, dacă te deschizi în momentul în care descoperi câte ceva Mhm. și faci conexiuni, cumva după ce se anulează sau șterge o Mhm. linie, Mhm. ce se creează în urmă în
funcții de mental, e o energie, ca o cometă, ca o... Când mergi pe un portal de apă și se face o trecere, așa, știi, și rămâne, dar e un Mhm. efect, e provizoriu, Mhm. că e o chestiune de timp și de înțelegere. Până se apropie de momentul zero și vei în prezent și atunci de atunci mergi mereu în prezent cu acel aspect al tău pe care l-ai integrat. Este o informație care îmi ajută să integrez mai profund cunoștințele. Yoga. Mm, Sesiunea de astăzi, Ah. informația din sesiunea de astăzi. Primele aspecte 95% poți integra, apioanele 13%. Bine? Cristina, la 3 formez o sferă din vibrație absolută. 1, 2, 3. O informez cu rezultatele din această sesiune. 1, 2, 3. Și la 3 o expediez către toți cei care sunt însetați de a cunoaște mai mult despre tot. Și deosebit despre Agni Yoga sau etica vieții. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Au accesat-o. O parte dintre yogini, da. O parte nu. Și din Rusia, da. Au rezonat, au primit-o. Și patriarhul din Rusia a primit-o. Și el este interesat. Aparent, toată biserica de acolo primesc informații ezoterice, sunt deschiși la forțele inamicului. În, Mm, în mai mult în România, o parte, da. Puțin, cam 45% dintre yogini o primesc, din cauza că sunt pe anumită vibrație în câmpul cuiva care îi protejează. Nu că, nu că informația la noastră le-ar face într-un fel rău, nu în niciun fel. Uh, iar trezi, le-ar prezenta de fapt un aspect, că pe urmă ei are lua decizia. Cei care au primit-o erau cei care într-adevăr aveau îndoieli și se rup, își se curăță, deconectează sau o pun într-o pătură deoparte, gen de gândit, de procesat, fiindcă am mai multe aspecte ale vieții de integrat. Dar foarte mult pe partea de Asia este primită, Rusia, sus, în Kazahstan, toate alea, în Mongolia, este primit. Și în Australia. Republica Moldova, Da, merge. Ia o sfera între 35, 45 și 70% în ei cumva nu rezonează cu toate datele. bine. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat și de la toți. 1, 2, 3. Ne ștergem toate amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5.
Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperi interioare. La revedere! Numai bine!